drag și cu alte prilejuri, sper să fim mai organizați, să aducem și tinerii pe care îi dorim atât de mult, ca să putem să facem ceea ce ne-am propus. E un lucru foarte important ceea ce pe care l-ați făcut astăzi, dar chiar dacă noi nu, nici apoi nu am fost chiar de bine organizați, prin venirea acestor elevi pe care i-a așteptam, le-a dat drumul la ora 6 și m-am întrebat așa că nu pot să iasă de la școală mai repede. Vreau să vă spun că părinților, bunicilor au auzit aceste cuvinte pe care noastră le-a spus și sper ca acasă să le spună, măi, mamă, dar nu ce le spus ce a spus domnul Chirchiu pe internet. Pentru că ei tot butânează, tot caută și televizorul spune una, da. Realitatea spune alta. Acele educații de care vorbeați împreună cu domnul Adrian, educații parentale, acele cazuri pe care le-ați amintit, ele chiar există. Și se întâmplă în ziua de astăzi. Mulțumim încă o dată, vă mulțumesc doar pentru participare și să ne vedem cu vești mai bune. Dumnezeu să ne deschidă tuturor inimile către frații noștri și către România. Știți că vom pierde mult dacă nu ne deschidem. Și cel mai rău este să îți pierzi propria țară. Sper să. Să știți că chiar dacă vi s-a părut, vă așteptați poate la un tip care să vorbească așa, să fie incisiv, să vorbească, să dea peste cap orice fel de lucru. Așa, ceva, așa trebuie să vorbim cu politicienii, să-i obosim noi pe ei, nu ei pe noi. Să ne mintă. Trebuie să vorbim din suflet. Să le vorbim din suflet, dar să le vorbim concret. Singura vorbire curată e cea din suflet. Și vorbirea din suflet este la tonuri joase, calmă și încearcă să vă prindă mintea și să ne prindă mintea și în rest este politică, demagogie. Nu. Și dacă vreți, la autoritatea domnului profesor, avem aici în cultură și cărțile domnului profesor, un eseu filosofic despre opera marelui scriitor Nicelian. Le vom mai avea la noi în altar, le voi mai ține o perioadă de timp, până luni, marți, le vă scrisi la noi, dacă nu aveți acum posibilitatea să le luați. Dar... Vă mulțumim!